ținut fiind sus în fată și-am inima pânzată. Am crescut, Doamne, băia, am crescut sufletul pe calmă. Că mi-am însat viața mea, la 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 la, numai să pot ajuta, mă iuta din bunișor. Că mi-am însat viața mea, la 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 la, numai să pot ajuta, mă iuta din bunișor. Mai, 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 mai
și o mâinicuță. Lai, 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 bă, iară s-o negruță. Lai, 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 mâinara și o mâinicuță. Lai, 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 lai. Hai cu solo major. Hai, mișcă una mai spre. Ha! Să trăiască,
Aspre bățica iarba și pe la pelinde s-a va. Am o țipă mea moiere, am o țipă la copină vere. Lumea bună mă iubește, lumea rea mă nu-și mătește. Să vorbească rău cu mine, din o să fie ca mine. Ce te-am găsit, ai vorbune ce te-am răbătat. S-a jucat așa bine.
5 luni, când a venit pe lume o prințesă, Maia Nicole. Ne aflăm aici cu toți pentru a sărbători bucuria din viața familiei Loglean, și anume creștinarea micuței Maia Nicole. Mami, Alicia și tati Bubur au făcut din dorința de a avea un copil un eveniment special, căci nou născut este începutul tuturor lucrurilor, dorințelor, universul tuturor posibilităților. Maia Nicole, să fii bună, frumoasă, sănătoasă, să crești mare și să ai inima curată, inima luminată, să fii un copil cu minte. Romeo și Camelia, nașii tăi sunt alături de tine, se vor sprijini și în umbră și în lumină. Poartea inimilor lor este mereu deschisă pentru tine și să știi că ei vor fi alături de părinți. Niciodată să ne uiți. Moșii tăi, Constantina și Cornel, te vor asculta. Iar când ai o problemă, vei avea un sfat bun și te vor ajuta. Te vor învăța să treci peste necazuri, oricât de grele vor fi. Dragul, draga noastră, bunicii, Marilena și Adrian Iancu și Margareta, te vor asculta și vor spune multe povești. Toți oamenii mari au fost la un moment dat copii, dar puține își mai aduc aminte. Dragi invitați, vă invit să faceți călătorie într-un dat al unei poveștilor. Acum să intre în zilele ușitoare, că și mai le știu secretul negru în frumoasă. E bună și bun spor. Noi suntem ursitoare, meșterii și ghicitoare. Noi urmăm în lumea mare, copiilor să ne urmăm, lucruri bune să ne urmăm, de departe noi venim. Azi e zi de sărbătoare, căci Domnul a făcut o minune mare. Rar îți este dat să vezi o familie atât de fericită și de brat atât de plină de micuța prințesă. Vai, surată, pe ce fetiță drăgălașă, dar tu știi ceva, surată? Și la ce nu este noapte, că fereastra la deschise, a aprins o lumânare, l-ai chemat pe o sigurare. Ei, dar ce rost pentru serioară și ei, de ce vorbești încet? De unde vi se spune lumânare, nu te simt oameni cu tații pe internet? Ei, fetelor, fetelor, poate că e cazul să vă certați sau să discutați cu tot de contact acum. Poate mai bine să ne apropiem de micuță și să începem obosirea. Partea mea e cea mai trezită. Îmi spun că eu și tu, eu vă fi norocoasă. Mariu, sănătelor, a mea este cea mai minunată. Eu spun că eu și tu, micuța va fi de înțeleaptă. Suratul, poate că nu este cea mai frumoasă, eu spun că și cu micuța va fi mai iubită. Eu, zâna iubirii, îți ursesc ție, micuță prințesă, să crești mare, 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 să ai parte de iubire, să trăiești la fericire, să fii mereu norocoasă și loială și generoasă. Iar când va veni vremea, să te așezi la casa ta, cu domnișor să-ți găsești unul pentru care îl povești. Cu el fericire să trăiești, să aveți unul mai bucurii și mulțime de copii, să fiți alături mereu și la bine și la greu, casă mare, luminată, viață lungă și bogată, să iubești, să fii iubită și să trăiești împlinită, micuță prințesă. Eu, Zena Norocul, îți ursesc ție, prințesă, darul ce-ți voi primi, norocul îți va fi, am frumoși cu bucurii, viață lungă, bogății, unele să te ocrotească, răul să te ocolească, să nu te hrănească banul, când să ai două ani. Îți ursesc să știi că bine, ceva ce stă în tine, ceva ce lângă tine face să-ți fie bine. Îți ursesc să vezi frumosul, să-i vezi vieții sensul, rostul, să te asculti în viață glasul, glasul să-ți conducă pasul.
Eu sunt la înțelepciunii spun așa, să fii bună și dreaptă, să nu te pleci, dar să fii înțeleaptă. Și vieții să-i surâi, să știi că să te bucuri de plin din alte și de mărunte lucruri. Iar în sfârșit, când stai și te aduni, în timp încerci rămânie că ți-l țin cu, să ai gândul liniștit și inima senină, că ai primit frumos și viața ta cu spină. Și mai zic așa, înțelepciune în viață, micuța mereu să aibă prestanță. Și când merge și când stă, ca și un deget se ridică lumea, că spre ea să zică, vai ce eleganță și câtă prestanță, eleganță și prestanță și un strop de cutezanță. Câte ultimi soare pornește mai, o minte luminată și o inimă curată. Să fiu mereu, norocoasă, voioasă și sănătoasă, mică prințesă. Suratelor, am auzit de sănătate, de belșug, de bunătate, oare ce-ar mai bine zis? Suratelor, eu zic să mă oprim aici, să facem și faimoasă. Eu zic ca directoare ea să fie la cea mai tare companie. Banii suratelor, după cum este îmbrăcată, eu zic ca artistă ea să fie. Asta e cea mai bună meserie. Fetelor, fetelor, sau avocată ea să fie, asta e cea mai bună meserie, sau doctoriță ea să fie. Dar în carte scrie, indiferent de meserie, micuța, sănătoasă, norocoasă și bănoasă ea să fie. Micuță prințesă, noi astăzi ți-am ursit de bine, dar în lume sunt și rele, tu să nu te temi ele. Gata! Stați! Ce credeați că de mine a scăpat? Și i-ați ascuns pe ursitoare? Da, pentru că altfel am să trănesc pe fiecare. Cel ce i-a ascuns pe lângă el, am să-l transform în șerecel. Da! Sau acela cel ce le-a depozit în casă, am să-i usesc urechi de casă. Urechi mari, mari de ea avea. De îndată ce voi afla că le-a spus pe urțitoare. Ia spuneți-mi, le știți voi urmare? Cineva pe aici? Ia uite aici! Ia spune-mi, știu unde s-a avea urțitoarele. Vai de mustețile și de ciocul dumitale! Da! Ia scoateți-le pe urțitoare din alor ascunzătoare! Păi când atâle ce le voi afla dumneata, picioare de și o pârlă pe avea! Uite așa! Suratelor, unde suntem? Suratelor! Aici era! Și-ați plecat la drum de seară și pe mine m-ați uitat! Nu, surată, nu te-am uitat, pur și simplu, că m-am luat. Nu m-ați luat? Nu, surată, nu te-am luat și nu te-am luat. Ei, și ce? Ba, și eu tot te-am urmat, surată. Vrei să vedeți ce am să le fac? Ei, surată, nu ai ce să le faci nici nouă, nici invitaților, știu sigur asta. Uite că vă arăt eu vouă. Dragă! Ci pe tine vreau să te îmbrăjesc în broască, picioruse să-ți crească, să nu-i mai spui, scumpa mea, iubita mea, din o să te împac, să-i zici, oa-oa, ia să te aud, oa-oa, până dimineață nu pleci. Dar mai bine, dacă stau și mă gândesc, peste tot unde privesc, văd multă lume adunată. Și cu măi, dragi invitați, eu nu am fost invitată. Eu o zăre, eu cea mai vestită vrăjitoare. Păi și ce? Că eu la voi tot am venit. Câte ceva pruncului să-i zic, surată? Da, surată. Măi, surată, și ca de la rău la rău. Unde este pruncul meu pe loc, se urce și eu de noroc. Ce surată de-a bucat pe tine ursitul așa dintr-o dată? Dar se zice că e un prunc pe aici, pe undeva pe aici. Uite, surată, aici e pruncul tău. Uite, surată. Ia vină la mine să te văd mai bine.
ce mare ai crescut! Aia, burtica ca burtica, dar ce muși frumoși ai mai făcut! E, mulăcut ai mai făcut! Așa e, nu, dar și ce ți-a mai plăcut, numai tu știi! Mult, mult! Uite, frumule! Ce să nu ne auzi nimeni! Dar tu nu crezi că nu-i bine am mai văzut undeva? Tu ce zici? Madame! Recunoaște, dragi invitați, recunoaște suratelor! Chiar mama e prima dragoste, nu se uită niciodată! Păi așa este! Măi, frumule! Dar tot te-am găsit, tu vrei să turzești și ție ceva de bine! Ce e ca inima ta? Păi, uite ce zic eu! Să câștigi la loto, la pariuri sau la păcănele, la ce vrei plază! Dar banii trebuie să-i împarți pe jumătate. Știi cu cine, nu? Cu tine. Normal cu mine. Și eu te mai blestem așa. Să ai băbuța mereu frumoasă, la cap să te până vrețească și până la 101, 102, 105 ani să-ți trăiască. Și soacra ta să vină pe la tine pentru o zi, dar să-ți stea o lună și capul va nebuni. Și că ți-am curții de soacră, de băbuță, hai să zici și mie, până la urmă ceva de bine. Să ai sănătate și totul să-ți meargă ca pe roate și portofelul să-l ai mereu plin și cerul mereu senin. Da, eu te-am lăsat și cu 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 și așa și nu așa, o rugăm să ni se apropie. Așa și nu așa. Nașa, te-a ținut în brațe și în biserică a promis că o să-ți fie ca o mamă și prietenă la drum întins. Să iubești restul vieții și să te gândești la ea, ca la cea de-a tău mamă, că ea bine ne ți-l vrea. Micuța prințesă, nici pe moașa să nu uiți, în bicoana o să vinți ea, cu glasul viitor, că a spus primul somn ușor. Domnul să te ajute în toată, stelele să te iubească, îngerii să te păzească. Și domnul tău, cum mai bine să găsești, domnul să-l ocolești. Noi acum am isprăvit, de ursile am două ori ursit, cum va fi destinul tău, știe numai Dumnezeu. Domnul a venit cu ursirea, aceasta e nemenirea. Vom vedea și te-o privi. Curoase noi vom fi, ca pe tot ce ți-am osit, tu ai dus la bun sfârșit. Acum vă lăsăm în bucurie, viață bună să vă fie. Și sperăm ca într-o zi, mami, tati, la un frățior ne mai întâlnim. Sigur ne mai întâlnim. Sănătoși să fie. Și înainte să plecăm pe poliță, aplaudăm. Pe nași și pe noștri, aplaudăm. Și înainte de plecare, să urăm acestită adunare la mulți ani cu sănătate, cu noroc și spor în toate. Să nu mă duc la altul, la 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 la
żyła lata, to mają łaźnicę, że powiecie tak. Thank you.
vrut foarte mult să vă ofere acest program pentru dumneavoastră, pentru invitați. Prima melodie este pentru ei. Andra, lângă tine stau. Haideți, părinții, la dans și brânzele și la răpăcerea. No, sigur faci tu rost de vreo rachetă. Vom
I'm gonna put a flag, she's the guy.
I can't help
să vină să ne rugăm pentru părinți, pentru nașul, pentru moș.